Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Hai Vlad, Miscu Vlad. Ceau! Hai să ne adunăm bețe. Adun tu bețe? Da. Stai, noi de ce mergem în deșert? Ca să găsim comoara. Te duci tu, eu nu mă duc în deșert. Adică eu trestie. Ia și tu tresie. O să ne e bună la masă de encantat. Da. Fără aia nu facem enchanturi mari. Deja ne-am făcut planuri. Da, dar nu o să fie puse în practică prea curând. Da, o să trebuiască înainte taxe. Și nu o să punem pauză că puteți zice că am trișat cu lemn și cu Da. chestii, deci preferăm să vă punem să plictisiți. Asta e. Fericim se duc prea departe de mine. Pentru că nu o să mă mai văd. Doar Hai, să mă aud. Pentru că mapa ta și tu filmezi. hai, Și episodul tău sfera ta. da, așa. Hai să mergem sus, să găsim ceva cu păcel. Da, am găsit. Ce n-am găsit? Ai dat niște filme. Nu, m-am încărcat și orice. Stai puțin de lag. Eu? Da. Îmi pare rău, prietene. Eu n-am lag. Actual. Și vezi, dacă tu ai lag, filmarea nu se ia supărat. Am pățit chestia asta. Dacă ai lag, filmarea se supărat. Eu n-am lag, îmi merge foarte bine. Mulțile, Stai, de unde mergi? Ia cu te. Ui, ce era să pică în lavă, de cine a pus lava asta? bă, nu dă mine. Nu-mi dat în tine. Să de vilgeri. Bă, păcâinele! Stai un pic. Stai, mă, eu mă duc să văd ce s-a tăi. Bă, deci nu pot să cred. Lăsați-ne în comentarii, ziceți-ne că noi am trișat, dar cu chestia asta n-am putut să trișăm. Bă, am foarte mult lag. Și eu am un pic. Acum primul episod se înțelege acum. Nu ne dați dislike pentru că e un început, așa că... Deci, bă, eu... Unde-i fierăria, frate? Eu sunt fierărie. Ți-am lăsat cel mai important lucru. Ce? Ce-a fost? Eu m-am luat 5 bucăți de iron și ți-am lăsat pită și... Bă, ești prost. Nu mă, ți-am lăsat pită și gold. Bă, da. Lasă gold, nu-ți face goldul. Nu. Nu ne simțit. Lasă, dacă mai găsim asta, tu e și mai prețios. Oricum le împărțim, deci nu-i problemă. Eu fur de la sătăini. Timp de la sătăini. Deci nu puteam să cred că ai găsit sat. Când ai zis de sat, am gândit că ai vedeni. Bă, sat, așa, din prima. Păi da, frate, dacă ești norocos. Mă întorc cu lume cu sat. Nu avem cum să-ți dea așa repede sat. Așa repede sat. Ești... Cum? Că Adică nici e nu știu poate. să fac. Bă, de unde mergi? Păi eu sunt sat, adun morcov. La un kilometru de mine, nu? Nu chiar. Aproape. Deci sunt sat, atâta știu. Eu misiuni de fierărie, frate. În fierărie tot nu văd. Să văd numele. Da, adună lemn, ca să ne facem casa. Păi nu... Iai, uite de-am pe telefon. De ce am dat grotă. Bă, nu te du. Nu mă duc. Adică treaba ta, adună. Dacă vrei să vedeți grota, Ricky trebuie să vină până la grotă. Pentru că eu nu pot arăta. De grotă, bă. Bă, vezi pe mine? Lângă biserică. Nu. Nici eu nu mai știu chiar. Caut.
Am un steak și 7 bucăți de morcov. Uite aici, mă vezi pe mine? Da. Uite, hai aici. Dar fix pe aici pe sus. Vezi să nu caz. Uitați-vă aici. Ui, era scad. Ești nebun. Nu. Nu sparge, faci o mare greșeală. O să curgă apă, Ricky. Are sau tu ăsta bibliotecă măcar? Nu știu, frate. Noi facem un crafting table, dacă știi. Poftim? Ce? Uite, e ca mie pe telefon. Poți să faci schimb cu sătenii. E noua versiune, yes! Ca Ce? Cum? Arată-mă. Pune pe un sătean. Uite. Stai. Ce se trebuie? Pentru un emerald. Îți dau, mănânc. Oricum, nu este de ajuns. 36 de bucăți de zombie Care e putroasă? la un emerald. Da, e Da. cam ciudat, frate. Oh, scuzați. Mă bucur că noua versiune s-a băgat chestia asta, deci deja nu mai suportam. Oi, ce da! Doamne, eu nu dau mâncare. Nu le dau niciodată. Am zis așa. Pofti, a, tâmpenie, na. Dar rămas de aici, nu poți face chestia asta. No, bă, ne apucă noaptea. Uite aici, Ai 21 de bucăți de cal pentru un emerald, 6 bucăți de emerald pentru să... Da. Dai pe o plată de iron enchantată. Nu te gândești. Măcar sparge foarte rapid. Ce pământul? Dă-mi toate ce e. De cât timp vrei? Dacă te nu de o minută, trebuie să pui cu primul episod. Da, deci acum am încheiat primul episod și vom face imediat al doilea. La revedere! Vedere. La revedere!